Eu sper că n-am să vă obosesc, pentru că, fiind duminică, m-am gândit așa să mai spun și ceva despre ce se întâmplă cu noi din punct de vedere al sufletului. Iisuse, Cel ce a înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Izvorile al vieții noastre, Iisuse Hristoase, slavă ție, puterea iadului ai zdrobit și a înviat ca un biruitor, Dumnezeule, zicând femeilor mironosițe, bucurați-vă. Pentru că dorința mea, după cum a văzut și domnul Murică și toată lumea a observat, este să-i conving pe oameni să se bucure. Pentru că suntem creștini. Mi se pare că ăsta este cel mai bun motiv să ne bucurăm. Asta vreau să spun prin tot ce fac. Să ascultăm ceea ce ne cere Hristos. Odată ce l-a înviat, avem numai motive de bucurie, pentru că El a omorât moartea, nu mai are nicio putere asupra noastră. Dorim cu toții a învăța să ne bucurăm de ceea ce ne oferă Hristos. Aș vrea să pot spune și eu, ca martirii noștri, care simt prezența lui Dumnezeu atât de mult, îmi spun că niciodată n-ar dori să nu fie existată închisoarea în viața lor. Mi se pare lucrul cel mai fantastic. Adică oamenii ăștia care au trăit o experiență teribilă, Cavalerul Gafengo și atâția alții, care au spus lucrul ăsta. Orice putem să regretăm din viața noastră, dar nu închisoarea, care pentru ei a fost o școală minunată de apropiere de Dumnezeu. Asta trebuie să avem în suflet, să ne învețe ceva. Este lecția cea mai grozavă a românului, mi se pare mie. Mi se pare că asta este cea mai mare moștenire a noastră. Haideți să o merităm. Avem între noi oameni ca Maica Benedicta, între noi, zic că ei sunt între noi, Valeriu Gafengo, atâția sfinți, comuniste, oameni de o ținută morală și intelectuală fantastică, ca domnul Dan Păulică, Sorin Dumitrescu, Horia Bernea, Vasile Gorduz, îi amestec și pe cei cu cei morți, pentru că suntem toți împreună. Părintele Sofian, Părintele Iulian, Părintele Irineu, Părintele Justin Pârvu, Părintele Dumitru Pintea, Părintele Rafael. Nu putem decât să binecuvântăm pe Dumnezeu pentru tot ceea ce ne dă ca oameni extraordinari. Mă bucur că aici domnul Gheorghe Zanfir. Ca ofrandă spre admirația noastră, credința noastră luminoasă. Avem niște tineri extraordinari, am șansa să-i cunosc, sunt câțiva de față, destul de mulți, și mi se pare că putem să avem încredere în lucrul ăsta, că ne sprijină cineva de sus ca să creștem frumos. Nimic nu mi se pare mai potrivit decât să citez în Acatistul Sfântului Duh, pentru care îi mulțumesc Piei că mi l-a pus la îndemână, în care se spune așa: vino cel ce sfințești biserica, vino și să ne dai un suflu și o inimă celor ce cred în tine, vino și risipește negura necredinței, o prea adâncă taină, Dumnezeule, Duhule necuprins cu mintea, care împreună cu Tatăl și cu Fiul toate le-ai zidit. Tu ai împodobit cetele îngerilor de sus într-un locașul luminii celei neapropiate. Tu ai chemat la ființă cu sălcirea sa vețare luminătorii cerului. Întristarea se vindică prin întrezărirea promisă a veșnicei bucurii. Bucuria aparentă se tratează prin amintirea posibile întristări. Când ai trecut prin toate, abia atunci poți distinge adevărul. Dacă ai șansa să-l găsești în ceea ce îți șoptește grădina cu îngeri, poate. Se află ascuns aici undeva, dar trebuie doar să ai răbdare, voință și putere de sus să-l găsești și vă spun că sigur merită. Orice efort, că știm cu toții că ne cheamă Dumnezeu. Râul nesecat al Harului, Duhule Sfinte, primește rugăciunea noastră pentru întreaga lume, pentru cei credincioși, pentru necredincioși, pentru fiii neascultării, primește pe toți și adună-i în împărăția Sfintei Trăim ca să se rușineze de tine și cel din urmă vrăjmaș moartea, iar lumea renăscută din focul curățitor să cânte cântarea nouă a nemuririi. Aleluia! Să fim fericiți și să mulțumim că avem oameni atât de minunați și ca domnul doctor Irinel Popescu, care e aici, și care îi mulțumesc. Dacă nu era dânsul, să știți că nu vă țineam cu discursul ăsta, poate cam. Iertați-vă.